Salutare, guys! Astăzi ne vom juca Dress to Impress cu Kiwi. Deci, haideți să începem. Glittering Frost. Ok. Light base, glitter and sprinklers. Ok, deci mă îmbrac cu clipici, să zic așa. Vreau un machiaj foarte așa extrem. Așa, ochii, vreau ceva cu sclipici. Avem? Eu să avem ceva cu sclipici. Da, ce știam? Și poate să le schimb cu la aia ochilor, ok. Mai rău vreau să-i fac. Lăsați un pic că știu că era... Nu mai sunt, uitați-le. Astea erau. Și-au sclipici. Nu sunt drăguțe. Și le fac așa maro. Maroul ăsta mai închisă. Și la buze... Și le fac eu culoare. Deci asta cu buzele mi se pare cel mai complicat. Așa. Și stați un pic să dau... Bun. E ok. Dar îmi plac buzele astea. Sunt mult prea mari. Ceea ce nu e așa foarte... Ok. Stați un pic. Mai am un minut. Un minut. Ok, poate să sunt cel mai bine. Haideți mai întâi să-mi schimb culoarea. Uitați, văd că s-au îmbrăcat cu alb. Am văzut că zice ceva white, deci... Yeah. Așa, nu, așa. Da, it's good. Little baby. Bun. La astea, problema este că eu nu mi-am băgat toate codurile, că am mult mai multe pe telefon, numai că nu mi le-am băgat pe toate. Dar ce am zis, că nu o să am nevoie chiar de toate, așa că eu nu mi le-am băgat așa, mai eu nu știu ce să-mi pun, că n-am mai nimic. O să fac așa. Nu vreau. Așa. E cel mai ok. Și o să zic cel mai probabil join late, deoarece n-am avut timp mai deloc. Și nu știu de ce n-am băgat asta. Vreau păr, părul e cel mai important, orice păr. Un păr cute, vă dați seama. Lasă așa. Repede, orice haină. Mamă, ce tare ca o... Băi, albă! Join late. Ce să mai bag? Mi-e paranteza, asta e. Cel mai bine. Iau. Efectiv am dat join late, adică chiar am intrat foarte târziu, să zic așa. L-avem și pe Kiwi să dea note cu noi. Kiwi, ce zici? E frumoasă? Vedeți că mi-a place rău de fata asta. E drăguț, o să-i dau 2 stele. Nu, o să-i dau 3. Ok. It's not bad. Ok. Da, acum văd că s-au schimbat... Da, Kiwi. Zi bună la cameră. Bună! Ce a zis asta? Join it late. Nu, n-ai cum să fie join late și tu să faci așa ceva.
La mine, da, la mine poate să fie un join late. E ceva și aici. Game LOL. Alea ce sunt unghii? Dar că nu știu ce sunt astea. What is this? Cred că sunt unghii. M-am dus. Dacă are unghiile așa, ne-am dus. Ne-am dus cu toți. Cu toții ne-am dus. And last but not last, make some noise. Sau nu mai știu ce zicea. Sorry. Am luat? A, n-am luat top. Sunteți rele. Am luat 12 stele, sunt pe locul 4. Eu... Dați-vă puțin câte haine aveam, mai că... Gata. Gata, așa am fost. Ia stați, un pic că știu că era un event, nu știu dacă mai e. Așa, gen. Da, mai e. Circulare să ne băgă, așa. E. Maia. A, nu mă lasă. Maia nu. Maia nici. Oamenii pot să vadă ce am pus eu? A, uitați. A, uitați că și eu pot să văd ce am pus ele. Didindan. Da, asta nu știam, chiar nu știam. Mi-am lăsat și eu pata. Funeral. All black like going to a sad event. A, Ok. Mă duc la o mormântare asta. Mă duc la o mormântare. Cum mă pot îmbrăca la o... Mă îmbrăc așa. Cu sacou. Cred că ar fi bine. Dar vreau mai întâi să fac make-up-ul, că make-up-ul face tot. Make-up-ul face tot, deoarece vreau să, nu știu dacă găsesc efectiv ochi cu lacrimi. Asta chiar nu știu dacă găsesc. Așa că voi căuta. Dar știu că era aici și mi-a deja fața aia. Dați-mi că mai ești pe aici. Nu văd dacă am trecut de ea. Păcat. Dar de asta sunt eu, ca să pot să caut. Cum ar să-mi bag ochii ăștia? Mamă, sunt direct moartea în vacanță. Dacă îmi bag ochii. Dacă găsesc aici că gen arată cu lacrimi. Cred că da. Aici s-ar putea să găsesc tot. Nu! A, deja a trecut un minut. Nu pot să stai pe scaunul ăsta, văd. Să-mi scrie make-up, na. Dar vreau să fie tot supărată. Așa nici nu zici că e supărat. Ochii maro, clar. Dar nu-mi place deloc make-up. Make-up-ul îl urăsc, efectiv. Nu. Nu!
acum. Nu știu de ce, dar nu place. Efectiv zici că nu plânge. Eu ăsta pot să-mi schimb. Pot să-mi schimb make-up, păi mi-l fac negru, pot. Nu, mi-l fac alb ca să nu se vadă. Am gândit-o și pe asta. Dar nu există să plâng. Uai, de ce mi-am luat ăsta și nu găsesc nicio față încă să plâng? Aici nu zici că plâng, aici zici că... Ma... Nope. Eu n-am găsit nicio față. Nu mai plâng și nu mai fac nimic. Iau direct o față de aici și gata. Nu vreau să zâmbească că sunt la un moment trist, gen. Nu trebuie să te aranjezi. Da. E ce mai ok așa. Și... Nu am fost niciodată, asta e problema. Bine, doresc să nu fi fost niciodată, asta e chestia. Și nu știu cum să mă îmbrac. Îmi iau. Unghii negre. Am văzut la o fată acum. Ăsta mi-l fac... Îl fac negru? Nu, da, se de uit. Pe tot, nu. Neac. Mi-o așa. Bun. Și am văzut eu acum la cineva. Dar nu. Cred că e la VIP. Nu, uite, erau asemănătoare. Bun, nu-mi place. Trebuie să caut mare atenție ce văd. Ea cred că e ca la VIP. Până am VIP. Dar aici nu vreau să dau 800 de copuși. Degeaba. VIP Pass. Vedeți? 800 de copuși. Mi iau direct gentuța asta și pot să... nu. Și în picioare, rapid, tocuri. Sunt perfectă. I'm perfect. Să-l iau și eu pe Kiwi. Hai, Kiwi. Așa. Hai să dăm note, da? Ce note dăm? Nu-ți place? Nu-i dăm nicio notă atunci. Că vă cântez la ea. Bun, nu-i place de ea. It's me. Trebuie să bag ceva. Și nu știu. Magica. Ia, ce-o zis ăștia? Încearcă, n-am văzut. Da, băgăg. But I don't like. Nu-mi place. Bun. Razan. Asta a comentat acolo cu... Lacătul. Ok. Îmi place make-up-ul. Chiar îmi place, dar nu-mi plac ochii vechi și știu că nu pot să-i customizez. Și nu prea se potrivește buchetul. Și aveam ideea cu buchetul. Păi că l-am văzut. Uite! Uitați! Pălăria asta. Cred că are VIP. Da, are VIP. Că
undeva nu o găsești. Oh, cât de fain s-am îmbrăcat. Îți dau 3 stele, că e frumoasă rău de tot. Da, I like this, I love. Yeah. That is good. Chiar e bună. Și asta e bună. Are gene. Ia te duci tu. Tot 2 stele, deoarece mi se pare că genele alea au doar rău de tot. Știi ce a stricat tot, nu? Pălăria asta. E mascotă? Ce vrea să fie? Nu, nu-mi place, nu știu ce. I don't like. De ce la podium? De ce la locul 3? Uitați că am votat ea. Ce? Adică voi vreți să-mi spuneți mie că eu cu outfit-ul acesta nu e bun. Mi se pare că e pretty. Nu e cel mai frumos, dar nici cel mai urât. Nu e de penultimul loc sau de ce loc. Adică m-am chinuit la el. Merge doar o dată la cătul, nu? Hai. Da, merge doar o dată. Păi mă bag și aici pe mijloc. Bun, vreau să atragă privirea, așa că... Hai! Poți să-l umplu plin de lacăte? Nici o pată. A, merge doar un lacăt, pe aceea nu mai vreau. Cam acesta a fost videoclipul cu Kiwi. Dacă vreți să mai fac videoclipuri cu el, vreau să-mi lăsați în comentarii și vreau să mai îmi spuneți și ce jocuri să mă mai joc. Eu vă pup! Bye!